Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Sunt aici alături de Andrei. Astăzi ne jucăm tot Minecraft. O să-i trimitem poză cu casa noastră, fiindcă el nu și-a făcut. Și acum o să se audă bip. Îmi pare rău. Da, haideți să facem poză la căsuța noastră minunată. Facem poză la căsuța noastră minunată. O știți pe aia? De la... Dacă vă uitați la... Dacă vă uitați... Cum îi zice? De că trebuie să găsesc poză cu casa. Așa. Dacă vă uitați la Mădălin și o știți pe aia, o lume minunată o lume minunată în care vei găsi numai Shelly din Brawl Stars. Deci asta mi-a părut cea mai tare chestie care a putut să o inventeze. Așa. I-am trimis poză. Astea sunt jocurile noastre. Astea sunt jocurile mele. Să-mi ziceți ce să mă joc dintre ele în episoadele următoare. Vreau să vă zic așa. Să dați un like, un subscribe și dacă nu sunteți abonat la canal, să vă abonați și să vă abonați la canalul Andrei, cel mai special, Prolific Andrei Voicu. Așa. Voicu dezlegat. Prolific Andrei legat, Voicu dezlegat. M-am obișnuit cu asta. Așa, din episoadele anterioare. Acum... Da. Acum aici o să închidem, o să închidem episodul și o să facem un episod pe Roblox. Pa, pa, v-am pupat, pa, pa, salut!